Bine și bine Trebuie să facem părți. Bine și bine m-am regăsit la un episod, să facem Minecraft cu prietenul meu Alex. Să nu băgați seama, skin-ul este luat după un domnitor foarte fain. Zi. La PvP? Nu. Ce? Pentru că știu eu de ce, deși... Hai să dăm, da, hai să dăm. Fără armură, mă bat, promit. Ok, hai să dăm, hai să dăm. Let's go. Ce folosesc, meci sau sabia? Sabie. Primul care dă foc. Primul care dă foc pierde. Ok, hai. 3, 2, 1. Alții noroc că ți-ești pe neam streng pe mine. Cam asta. Vreau să zic ceva. Bye bye. Deci ai fost slow, ai fost slow. Nu. Oh, fuck. Ok, am să mă duc la baza mea pentru că da. Eins. Nu eram low, dar am vrut să folosesc stasis-ul. Ok. Da, eu mă duc la baza mea. Mai duc. Anyways. Acum tu te și găsești și baza, Ionuț. Da, ceva dacă îmi dau TP. Poți să-ți dai. Că n-am rachete la mine. Poți să-ți dai la mine. Ok, bro. Brodere, dar ce ai cu mine? De ce ai vrut să mor? Că full damage încă pot să iau. Ai realizat aia, nu? Deși nu cred că pot să postez videoclipul ăsta din cauza la... Am să încerc. Bă, și prec. Oh my god. Băi, toată? Cred că și prec. Unde? Nici că am găsit unul. Abia că a dezactivat ăla. Bă, ăși ce are? I-am vrut să facem și plecă. Ai probleme? Și eu am omor. Dacă ai probleme, cheamă-ne pe noi. Oh, nu. Bă, dar eu nu mi-am pus respawn point. Dar mai bine mă Te omor. deștept. Dar ce nu spui spawn point? Nu te înțeleg. Am uitat să-mi pun. Dacă nu poți să pui spawn point, lasă-mă pe mine să-ți fac stasis. Am uitat să-mi pun, mi-aș fi pus.
Bă, nu scap. De ce ți-ai arătat skin-ul, băi? O, mă, că după față nimeni nu-și dă seama, nici măcar nu le-am arătat spatele. Ok. Ok, dacă eu mă duc la casa voastră. Ok. La casa noastră veche. Aha. Asta înseamnă că eu ar trebui să mă duc încolo. Am dus în direcția greșită. Cred. Bro, poți să mă duci la mine acasă? Bă, unde suntem? Tu crezi că eu știu? Lângă portal? Nu. Da, skin. Ce bine pute. What? Nimica. Ok, deci suntem aici. Încolo m-am dus. Oh. Ignorați aia de sus, ignorați aia de sus. Pot eu să Aia iau, constructă. pot să iau eu toate chestiile? Nu cred că mai are tinting. E dăm chiar. Nu pot să iei toate chestiile. O, e proprietar. Oh! Bă, că mai are tinting, eu pornesc. Nu. Oh, mă, că n-am materialele. Bro, wait, că vreau să văd cât de mult TNT mai are. Mult! Dar let me see, dăm-te pe. Nu trebuie să vezi tu, please! Ce ai avea nevoie de... Fuck! Ei, doi! Niga. Bă, nu cred că trebuia să zici cuvântul ăla. Uh, Ia toate materialele,